educația media critică propune ideea că, departe de a fi o oglindă neutră a lumii, conținutul media, și acesta include și platformele digitale, toate acestea reprezintă tehnologii care poartă ideologie, adică ce vedem, ce auzim în discursul public, normalizează structuri ascunse de dominație. La nivelul teoretic propus de acești gânditori, aceste structuri de dominație au legătură cu clasa, genul sau cu rasismul sistemic și favorizează grupurile elitiste care dețin monopolul asupra resurselor. În practică, ce vedem în România este un caz special în care grupurile elitiste aparțin acestui așa zis sistem, acest parazit, care are în prezent influență atât asupra deciziilor politice, cât și asupra instituțiilor de stat, ceea ce îi favorizează și pe plan economic. Așadar, avem o situație specială în care concentrarea economică se intersectează cu puterea politică și instituțională. Iar dacă revenim la educația media critică, privind știrile, observăm o selecție editorială care defavorizează inclusiv clasa pe care tradițional am numit-o clasa de mijloc, adică cea din care facem și noi parte. Concret, nu vedem știri care abordează problemele severe din educație, precum lipsa educației de gândire critică. Nu vedem știri care să abordeze extinderea abuzului, de exemplu semnalele repetate de alarmă pe care le-am tras începând din ianuarie cu privire la update-urile la legea securității, care ar permite manipularea în masă. Nici o televiziune nu a abordat acest subiect. Ce ne spune acest lucru despre structurile de conducere ale televiziunilor?